Iubiții mei, vorbim despre învățătura Domnului Isus, despre împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu e o problemă de interiorul vostru, zice Domnul Isus. Împărăția lui Dumnezeu este o realitate care a început de la Ioan Botezătorul, adică de când eu, Isus, am început acțiunea mea pe pământ. De atunci, cine vrea să intre în împărăția lui Dumnezeu trebuie să dea năvală. Data trecută v-am arătat cum se intră în împărăția lui Dumnezeu. Ca să intri în împărăția lui Dumnezeu, întâi trebuie să crezi că Domnul Isus a fost înviat și înălțat la dreapta lui Dumnezeu și a fost făcut Domn și Mântuitor. Și doi, să proclami cu gura ta că El este Domnul tău. Ieși de sub diavolul, treci prin cruce și intri în școala Domnului Isus. Câte vreme am trăit sub diavolul, am făcut ce am vrut noi, fără să ne dăm seama că de fapt noi făceam ce zice diavolul. El injecta în noi răutatea lui. El ne făcea să fim oameni răi. Când trecem sub autoritatea Domnului Isus, Domnul Isus ne bagă în școala Lui. Domnul Isus era numit învățătorul, pentru că tot timpul El le dădea învățătură. Și învățătura Lui o găsim mai ales în predica de pe munte, Matei 5, 6, 7 și cea de pe câmpie, Luca 6. El era învățătorul care spunea cam așa: acum că ai intrat în împărăția cerurilor sau împărăția lui Dumnezeu, iată cum trebuie să fii. Tu de acum trebuie să fii altfel decât cel care ai fost până acum. Totul în viața ta trebuie să se schimbe. Ce anume trebuie să se schimbe? În primul rând, în mod conștient trebuie să zici: acum nu mai trăiesc de capul meu. Acum Domnul Isus este șeful meu, proprietarul meu. Acum eu trăiesc după învățăturile Lui. Aici e schimbarea numărul 1. Nu mai fac ce vreau eu, ci de acum fac ce îmi spune Domnul Isus, pentru că El e Domnul meu. E o schimbare radicală de atitudine lăuntrică, exprimată de Domnul Isus în două texte majore. 1. Dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și așa să mă urmeze. Luca 9, 24. Dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine. Se leapădă de sine ca să mă întroneze pe mine. Se leapădă de sine și moare față de sine, se răstignește față de sine, pentru ca să accepte să-i fiu eu stăpân. E un act dureros. E ca o răstignire, spune Domnul Iisus, să-și ia crucea, să se răstignească. E groaznic. Cum să renunț eu la mine însumi? Cum să accept eu să mor?
Dacă vrea cineva să vină după mine, să se lepede de sine. De ce? Pentru că eu știu mai bine cum să-ți trăiești tu viața. Eu te-am făcut. Eu te-am conceput. Eu știu toate resorturile ființei tale. Dă-mi mie stăpânirea asupra ta. Dă-mi mie autoritatea asupra vieții tale și te voi învăța eu cum se trăiește viața dumnezeiește. Dacă vrea cineva să vină după mine, trebuie să accepte realmente că renunță să-și fie stăpân și mă face pe mine domn, stăpân, rege, împăratul lui. Același lucru îl spune Domnul Iisus în al doilea text major, care e începutul predicii de pe munte, prima fericire. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor e împărăția cerurilor. În împărăția lui Dumnezeu nu intră decât cei săraci în duh. Ca să intri în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să te faci sărac în duh. Ce înseamnă asta? Bogat în duh înseamnă omul plin de sine, omul mândru, omul care zice, eu știu cum să-mi conduc viața, nu am nevoie de altcineva să mă învețe. Eu. Omul plin de sine, care, datorită faptului că plin de sine, e arogant, la ceilalți se uită în jos, ăștia. Omul plin de sine e om rău, pentru că nu-i pasă de ce simt alții. El vrea să fie el însuși, indiferent cât îi costă pe alții această independență a lui. Domnul Iisus spune, dacă vrei să fii în împărăția mea, trebuie să te faci sărac. Adică să te golești de tine însuți, să renunți la tine însuți. Dar cum se poate asta? Să nu mă mai afirm eu, să nu mă mai împlinesc eu? Ascultă-mă, eu vreau să te împlinesc. Eu vreau să ai cea mai împlinită viață posibilă. Dar dacă ai viața în mâinile tale, tu ți-o faci harcea-parcea. Dă-mi-o mie. Lasă-mă pe mine să te conduc eu, să-ți împlinesc eu viața și eu ți-o împlinesc dumnezeiește. Toată problema e o problemă de încredere. Pot eu să mă golesc de mine ca să mă umple El? Pot eu să renunț să mai dispun de viața mea ca să dispună El de ea? În aparență, când auzi prima dată lucrurile astea, te îngrozești. E înspăimântător. Dar ascultă-mă, aici e cheia vieții cu Dumnezeu. În această renunțare să-ți mai fii stăpân. Dacă mărturisești cu gura ta pe Hristos ca Domn, ești mântuit. Domn al tău, stăpân al tău, cel care îți umple de acum ființa ta, pentru că tu te-ai golit de tine însuți. E un lucru care
e greu de făcut. De înțeles nu e greu de înțeles, dar e greu de făcut. Hai să o punem în alt fel. Ce înseamnă împărăția lui Dumnezeu? Domnul Iisus ne-a învățat să ne rugăm: vie împărăția ta, adică facă-se voia ta pe pământ, cum se face în ceruri. Împărăția lui Dumnezeu este un teritoriu în care se face voia lui Dumnezeu, cum se face în ceruri. Tu trebuie să te declari bucățică din împărăția lui Dumnezeu. Te declari teritoriu al lui Dumnezeu. Doamne, când va veni împărăția? Nu te mai uita, ea e în tine sau nu e în tine. Împărăția lui Dumnezeu e o problemă de interiorul omului. Întrebarea e a cui voie se face în tine. Dacă în tine se face voia ta, nu ești împărăția lui Dumnezeu. Pentru că împărăția lui Dumnezeu e un teritoriu în care se face voia lui Dumnezeu. Ține minte, a cui voie se face în ființa ta. V-am mai spus nu odată, a fost cândva la începutul anului 1968, 44 de ani de atunci, când am înțeles cu adevărat ce mare lucru a fost că Domnul Iisus a murit în locul meu și mi-a iertat toate păcatele. Toate. Absolut toate. Nu le mai amintesc, că n-are rost. Și atunci am zis, cel care și-a dat viața în locul meu m-a cumpărat. Eu nu mai sunt al meu. De azi înainte el trebuie să posedeze ce-a mântuit. De azi înainte el dispune de viața asta. Unde vrea el să mă duc, acolo mă duc. Ce vrea el să fac, aceea fac. Eram profesor la un liceu în Cluj. Îmi era tare dragă slujba aceea. Și nu multă vreme după aceea, stăpânul meu, Domnul meu, mi-a șoptit: eu nu te vreau în secret. Tu trebuie să faci public că ai devenit al meu. Du-te la Biserica Baptistă din Cluj-Iris și mărturisește acolo că te-ai întors la Dumnezeu și cere să fii parte dintre ei. Eu știam că asta înseamnă sfârșitul carierei mele de profesor la liceu, pentru că pe vremea aceea nu-ți puteai imagina să fii membru într-o biserică baptistă și să fii profesor la liceu. Dar dacă Domnul meu mi-a spus: du-te și fă public că te-ai întors la mine, vreau să vă spun că atunci când m-am și dus și am stat de vorbă cu comitetul bisericii, prima întrebare care mi-a pus-o frate a fost: dar nu-ți dai seama că îți pierzi slujba? Și ce slujbă bună ai? Știu că o pierd. Dar Domnul Iisus a murit pentru mine. Acum pot eu pune una lângă cealaltă? Nu-i pot eu da lui o slujbă care o am, când el de fapt și-a dat viața pentru mine?
eu sunt gata și să mor pentru el. Și atunci fratele acela a spus, nu ne mai trebuie nicio altă întrebare. Dragii mei, m-am dăruit Domnului Iisus ca răspuns la faptul că mi s-a dăruit El pe sine. Și dacă El a murit pe cruce în locul meu, oare nu El vrednic de încredere să-i spun, ia, Doamne, viața asta a mea și fă ce vrei Tu cu ea? Vreau să vă spun că m-am dus, m-am făcut membru. În vara lui 68 așteptam ca toamna să fiu dat afară din învățământ. Dar a făcut Dumnezeu o minune tocmai datorită faptului că eu am făcut publică întoarcerea mea. Că cineva a aranjat atunci pentru mine să fac o excursie la Viena. Dumnezeu atunci mi-a vorbit, te duci în Anglia să studiezi la un seminar de mâna întâi, fără să știu eu ce înseamnă aia. Și, pe scurt, în 69 am ajuns să studiez la Universitatea Oxford. Când am ajuns acolo, copleșit de minunea aceea, zic, Doamne, cum? Eu nu sunt vrednic de așa ceva. Și Domnul meu mi-a spus, eu ți-am cerut ce ai avut tu mai scump. Ți-am cerut să-mi dai slujba ta de profesor la liceu și mi-ai dat-o. Nu ți-am spus eu că dacă cineva lasă case, holde și orice altceva pentru mine, eu îi dau însutit? Mi-am ținut cuvântul. Tu mi-ai dat slujba ta, eu îți dau Universitatea Oxford. De 100 de ori mai mult. În primul rând, deci, El, pentru că a murit în locul meu, merită să mă încred în El. Merită să-L fac stăpânul vieții mele. E demn de încredere. Și în al doilea rând, El știe mai bine decât mine cum să-mi împlinească viața. Planurile Lui pentru mine sunt mult mai mari decât planurile mele pentru mine. Revenind deci la tema de bază, împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu, înainte de toate, e un teritoriu uman. Împărăția lui Dumnezeu este o viață umană pe planeta Pământ, care se golește de sine ca să-L umple Iisus. Un teritoriu uman în care Domnul Iisus e instalat împărat. Aceasta este împărăția lui Dumnezeu. Și dacă tu vrei să fii împărăția lui Dumnezeu, asta trebuie să faci. Să te golești de tine și să le instalezi pe Domnul Iisus împărat în tine. Când Iisus e împărat în tine, tu ești împărăția lui Dumnezeu. E simplu, nu? Dar până când El nu-i instalat împărat în tine, tu nu poți să zici că ești împărăția lui Dumnezeu, pentru că tu ești împărăția ta. Tu însuți ești împăratul acolo, fără să știi că de fapt împăratul e celălalt. Când îl intronezi pe Domnul Iisus ca împăratul tău, băgați de seamă, El devine învățătorul tău. Și El te bagă în școala Lui. Școala predicii de pe munte. Și zice, până acum ai trăit un anume fel de viață.
acum eu te învăț acest nou fel de viață. Și te-am învățat primul lucru, că renunți la tine, te golești de tine ca să te umplu eu. Prima lecție în școala Domnului Iisus aceasta este, că mă golesc de mine și îl instalez pe El ca împăratul vieții mele. Dacă vrea cineva să vină după mine, asta e începutul. Aceasta e prima lecție. Acum, de aici, de la prima lecție, trecem mai departe și astăzi doar inițiez o nouă lecție în școala Domnului Iisus, și anume lecția de trăire în familie. Băgați de seamă cum se extinde împărăția lui Dumnezeu. Împărăția lui Dumnezeu înainte de toate e în mine. Eu trebuie să fiu teritoriul împărăției. În al doilea rând, împărăția lui Dumnezeu trebuie să fie în familia mea. În al treilea rând trebuie să fie în biserica mea. În al patrulea rând trebuie să fie în cercul meu de prieteni, în business-ul meu, în afacerile mele, în orașul meu și în țara mea și în lumea mea. Împărăția lui Dumnezeu trebuie să se extindă în felul acesta și fiecare dintre noi trebuie să știe, din moment ce eu am devenit bucățică de teritoriul împărăției, acum aceasta trebuie să se extindă. Și primul loc unde se extinde e în familia mea, în casa mea. Și vă dau un cuvânt cheie aici. Dumnezeu ne spune copiilor, cinstește pe tatăl tău și pe mama ta ca să trăiești mult și bine pe pământ. Cinstirea părinților, onorarea părinților, respectul părinților. Dar în 1 Petru, capitolul 3, Apostolul Petru ne vorbește întâi despre Sara, soția lui Avram, care era așa de respectuoasă față de soțul ei încât îi zicea Domnul meu. Cinstește-l pe soțul tău cum îl cinstea Sara pe soțul ei. Și dacă cumva te sperii de asta, ține minte sau află că Apostolul Petru merge mai departe și spune, bărbaților, purtați-vă și voi la rândul vostru cu înțelepciune cu nevestele voastre, dând cinste femeii ca unui vas mai slab, ca unele care vor moșteni împreună cu voi harul vieții, ca să nu fie împiedicate rugăciunile voastre. Dă cinste soției tale, onorează-o, respect-o, ca să nu fie împiedicate rugăciunile tale. Adică relația ta cu Dumnezeu depinde de modul cum o tratezi pe soția ta. Dacă nu o cinstești, dacă nu o respecti, nu te mai duce să te rogi, că nu te ascultă nimeni. În familia ta este un cuvânt de bază, cinste. Copii, cinstiți-vă părinții. Soțiilor, cinstiți-vă soții. Soților, cinstiți-vă soțiile. Cinstire, respect, onoare. Cu ajutorul lui Dumnezeu vom dezvolta ideea aceasta mai mult în emisiunea viitoare.
Dumnezeu să ne facă teritorii ale împărăției pe fiecare și să ne ajute să extindem împărăția în familia noastră. Eu să fiu teritoriul împărăției și familia mea să fie teritoriul împărăției. Amin.